Salut, Enter și cu prietenul meu, Arcaner Ștef. Astăzi o să vă prezentăm un alt episod din Let's Play Minecraft. Da, eu am un pic am un lag. Sigur am un lag pentru că mi se mișcă în poze. Bine, dacă vrei să nu filmezi eu și îți dau ție film. Să-l pui și tu pe YouTube. Da, de-abia și-a făcut canal și vrea și el să aibă câte ceva. În fine, uite, dacă sunt pe F5, am mai puțin lag. Nu știu de ce, e ceva ciudat. Joacă pe F5, vezi să-mi dai un cuțu. E cuțul tău? Nu, al nimănui, să nu ne atace. Eu mă duc să iau lemn. Da, și dacă vă întrebați cum se numește seed-ul ăsta, e Laurențiu cu litere mici. Și pe mine mapa pe care a fost filmat și zidul fanilor. Exact. În fine. Așa, tic. Du-te și alt copac, că să-l deschiolez eu. Ok, eu le iau pe ăsta micu. Am un lemn în mână. Și am 5. În fine. Ia stai să încerc să filmez pe... Așa, merge să filmez pe... Vezi că ți se împartă videoclipul în 10.000 de bucățele. Adică să se facă o grămadă de filmulețe mici de vreo... nu știu câte secunde. Dacă tot mai faci așa. În fine, n-ai de ce să te îngrijorezi decât la editatul să fie plictisitor. Nu, știu cum se împart, știu. N-am nicio problemă, știu. Aha. Am mai avut și eu niște filmulețe și făcute cu Bandicam, dar nu filma deloc mult și mai bine filmez cu Frapsul. Uite, iar acum am lag, mă uit la un porc care se joacă. Păi în fine. Tu ai lag, eu am lag, că ești pe serverul meu. Acum ce vrei? Shit, era să cadă. Băi, e sumine cumva? Nu, eu sunt... Vino pe sumine să iei lemnul care cade. Stai un pic, am lag foarte mare. Nu știu, câteodată îmi vine un lag. Da, un lag de lag. Da, rău de tot. Bă, vino să copacul care îl tai acum. Nici nu văd nimic. Am lag mare rău. Că se face noapte, nu de aia. Nu de alta. Da, și se face noapte pentru că am intrat pe server puțin cam târziu. Deci harta asta să lucreze. Da, băi, avem comenzi să facem zi? LOL, dar nu le folosim. Ce lag am. Aleu, cum mi se mișcă. Să iau niște dări că am căzut. Să sperăm că nu toată noaptea o să am lag, pentru că dacă am e rău de tot. Gata, îmi revine. Acum nu mai am. Ți-a revenit la viață Minecraft-ul. Mi-a revenit cu 3 FPS. Înainte aveam 1. Iar am 1. Asta e viața cu calculatorul. Nu știi niciodată când te lasă la greu. Adică mereu. Pe mine nu. Nici pe mine, dar depinde. Mie îmi rulează cu 30 de FPS pentru că l-am setat eu să ruleze cu 30 de FPS. Adică cum, dacă îl setezi tu, îți face cu 30 de FPS? Așa am și eu în opțiune. Așa îmi filmează Minecraft, la Frapsul. Da, în fine. Că mai mult nu-mi trebuie. Că îmi filmează mai mult ăla. Nu redă mai mult YouTube-ul.
Măcar mă pot mișca cât de cât. Hai că eu îi plictisesc. Să sperăm că la editat nu o să arate așa de nasol. O să arate... Bă, stai și prinde și tu lemnul care pică. Stai sub mine. Au. Stai. Așa. Cred că ai căzut. Normal că am căzut, ca să nu făceam așa. Da, și trebuia să vedeți, știți că ieri am mai scos un videoclip. Zi tu fanilor parcă ieri? Da. Da, ieri l-ai scos. Așa. Când vreau să fac prima oară, am adormit. I-am ceva de genul: bună ziua lume, bine v-am găsit la un nou episod din Let's Play Mine. Deci exact cam așa s-a întâmplat. Da. Eu n-am fost atunci, cred. Dar... Păi n-ai fost creat la 7 dimineața, când l-am făcut prima oară. Apoi am lăsat, m-am mai jucat așa pe adormite Minecraft și după l-am făcut. Cu cap pe masă. Pe adormite, nu pe dormite. Ei, eu când joc... Am un măr. Am un copacel, uite. Pac! Ia dă-mi mine. Bă, tu ți-ai făcut server PvP. Uite ce am făcut aici. Da, ce-am făcut. Am mai găsit încă un măr și încă un copăcel. Vrei mărul? Ia mărul. Nu știu, uite în spate. Ia mărul. Am luat noroiul. Uite în spate, măr. Stai să, prima dată să-mi dispară lagul. Ok, stai că fac eu ceva cu lemn, nu? Dă niște lemn. Așa. Dă niște lemn. Sap. Dă niște lemn că te bat. Dă lemn. Vrei lemnul? Da, tot. Stai. Vezi că ți l-am aruncat. Deci Așa, Ionel. Nu mai am lag. Atunci ai jos în vale. Hai că acum nu mai am lag deloc. Pac! Am luat mai puțin făl de aici. Așa, deci acum facem căsuța. Serios? Uite și tu cum s-a făcut. What? Da, la mine o să apară videoclipul ăsta ca Let's Play Minecraft, episodul 9, parcă. Și la el o să apară episodul 1. Și cred că s-a dus internetul. Sta să verific. Da, lui a picat netul. LOL. Cred că o să revin după ce... Persoana contactată nu este disponibilă momentan. Vă rugăm lăsați un mesaj după semnalul sonor. Bine. Și până vine el, m-am gândit să fac casa, că nu cred că o să se supere. A, da, și cum am zis, lui o să apară episodul 1 și mie episodul 10, parcă? Sau nu? Nu știu și nu vreau să mă interesez acum, dar sper să fie episodul 10, nu 9. Și nu știu ce până are Minecraft-ul, că mi se vede printre blocuri. Dar rău. Uitați ce nasol mi se vede apa. Cred că e de la calculator. Și sper să nu fie.
Shit. Da, numai eu sunt pe server. Se vede destul de tare. Hai să facem și câte ceva. Ce-am făcut 3 uși? Așa, în fine, să mai fac și două puncte dublu. Să mai fac și două sete de unelte. Da, și trebuie să opresc. Sau... Așa, am revenit și eu și Nicky Bell sau Arcaner Stef, cum vrea să-i zic eu. Așa. I s-a oprit calculatorul. Deci, mai lag acum. Acum am lăsat pe fereastră mică și n-am nicio problemă. Aha. Cred că a fost și de la conferință. Nu mi s-a mai întâmplat niciodată să mi se oprească calculatorul. Lol. Omul FG a mai crescut un copăcel. Uite, când fug am un FPS. Acum am 3 FPS. Nu știu de ce. Dar ce se întâmplă? Că parcă... Cred că și de la Confăc eu n-am așa de mult lag. Optifine nu s-ar putea să fie și o problemă. 2. Memoria RAM la calculator. A doua problemă. 3. Procesor la calculator. A treia problemă. Și altă problemă s-ar putea și conferința. Că și eu când aveam 2 GB de RAM aveam un lag insuportabil. Mai ești, mă? Da, sunt aici. Sunt aici. Te văd, dacă nu credeam că nu mai ești acolo. Hai să explorăm și noi mina asta. Ok, hai să explorăm. Decât asta, facem explorăm, că n-avem. Oh my fuck, omul FG cât amina. O să vezi, dacă o să te uiți la filmulețul meu, că când mi se oprește, zombie, schelet. Au, eu vreau să dau un zombie și am dat un schelet. Mori, mă! Cred că mor. O să mor sigur. Eu mor sigur că am jumătate de viață. Nu am murit. Eu mor, gata, am murit. Nu. Mai am 3 vieți. Mori, mă, nu mai da, inteligentule. Au. Lol. Nu așa, măcar suntem lângă casă. Spawn e fix lângă casă. O să ne facem pătuți. Hai, vină cu mine, eu merg. Eu sunt șeful.
Bă, noi știi că aveam un Infinite Water Source din prima? A? Noi avem un Infinite Water Source din prima. Ne-a dat harta. Șmecher. De fapt nu e chiar infinit. E jumătate, l-am văzut și eu. Unde vrei să mergem? Că eu nu te văd. Cred că am luat-o foarte prost. Vreau să merg în mina aia să omor prostia aia de schelet prost. Și am ajuns la un iaz. O baltă. O groapă cu apă. O prostie cu apă. Da. În fine. Am omorât scheletul, nu am omorât încă. Hai mă, sufocă-te în măta. Știi ce ar fi tare? Dacă te omoară să-ți ia și itemele. Păi știi că zombiul ți-a iteme. Omul făgări, e dita mai găuroi în mina asta. Eu sunt lângă apă și nu știu ce să fac. Creeper! Dacă-l omor eu. Cu pumnul. Cu mânușica. Uite, am mânușă pe mână. Am făcut rost de 3 cobblestone, ceea ce e bine. Da, pentru că a bubuit creeper-ul. Ok, ar trebui să te lemne să ne facem unelte. Sunt în chestii, un ternăcop și o lopată. Nu le-am văzut. Cred că da, le-am văzut. Așa. Eu nu știu unde e găuroiul ăla în pământ, unde am fost. Hai la casă. Ok. Sunt lângă casă, oricum. Bă, ar trebui să luăm amândoi câte un câine. Așa, ia vino aici. Bă. Hop. Paralel cu ușa. Uită-te. Așa. În direcția asta e găuroiul. Dar fiți în față, la 20 de găuri distanță. Bă, da, de unde știi tu la câte blocuri sunt? Nu știu? Da, gata. Ok, deci aici va fi mina. Aha, bă, și am omorât... Mamă, câți câini! Sunt ai noștri! Bă, urcă, vezi că am făcut o scară acolo. Stai că eu am intrat în mină. Creeperică, prieten bun. Mori! A bubuit creeperul și mi-a luat jumătate în viață. Nu! Lol. Aveai ceva la tine? Nu! Nimic. E bine. Am găsit și eu iazul ăla care ziceai tu. Șmecher, nu? Aha. E o baltă cu apă în ea. Și cu mult lei. Acum când am făcut casa, de cât explorăm? Ar trebui să facă unul dintre noi acoperișul. Faci tu sau fac eu? Îl facem în episodul viitor. Ok. Băi, ori sunt eu nebun sau am văzut un câine peste un alt câine. N-ai văzut un câine peste un câine? Da, deci erau unul peste altul. Omul, am găsit cel mai frumos lucru din lume. Ce? Un cățeluș? Nu. O mai un muțică? iaz, lângă un grassy plain, lângă o junglă. Și Băi, dar tu nu ai zis că e jungla totuși. găsești iazul găsești și jungla. Găsești iadul. Mergi în față, din peșteră mergi în față. Ok. Mamă, cât e de mare mina, am un lag. Da, n-am lag, nu s-a încărcat harta bine. Și văd prin hartă. După ce ajung la mină, Am găsit un ravin. Bă, te văd. Mă vezi? Mergi în față. Aici? Așa? Da, mă, spre iazul ăla. Pe aici. Poate. Stai. Gata, am văzut trestie. What? Da. Cred că ori mi-a dat crash Minecraft-ul, ori se generează prea greu harta. Să știi că încă ești pe server. Știu, mă. Și că mi-a revenit Minecraft-ul și am găsit un ravin mare. Stai că te văd, te-am văzut când se genera harta, te-am văzut. În față. Bă, lângă Ok. tine. Uite, te văd. Hai.
Ori e Herobrine, ori ești tu. E Herobrine. Nu mă sunt eu. Da, ți-a intrat una. Bă, Dă-i nu mai trage, că mi-ai făcut un lag insuportabil. dă-i și tu una, că mie îmi place lag-ul. Stai puțin. A, uite, junglița. Unde era vinul? Așa că am FPS 4. Eu am 10. 5. 4, 3, 2, 1. Tot Stai, 5. 4, 3, Fă-mă zi. 2. Fă zi. Fă zi. Ăsta e singurul cod pe care îl folosim. Ziua. Stai că nu mai știu nici eu. Set, da, e parcă. Stai. Time set 0. Time set 0. A, da, gata. S-a făcut? Nu, acum cred. Îmi zice că n-am permisie la comandă. Stai. Pe Așa. Skype se aude în căști la mine. Am revenit. La tine Skype-ul se aude în calculator, ăsta filmează și ce se aude calculatorul. Ok, dar să știi că eu te aud în căști pe tine. Păi și eu la fel. A, și filmea... A, da, am înțeles. Bă, vină după mine. Stai mă că vreau să-l omor pe ăsta, la alerg de jumătate de oră. Așa Dă-mi mie mă, am o carne. carită. Dă-mi și Ce? mie 4. Îți dau 4. Ți-am dat-o pe toată. Am rămas decât cu una. Mori, mă! Uite care e cealaltă carne. Bă, în spate. Stai că mai făcut eu rost de 3. De ce țopăi? Că am văzut un ravin. Și trebuie să-ți sopăim de fericire, nu? Țopăi și eu. Așa. Uite, cocobins. Acum ai văzut cocobinsul. Acu. Așa, am luat 3. Că nu mă interesează mai mult. Din avem lemn de junglă să-l plantăm pe el. Bă, da, ai văzut ravinul foarte departe. Tu cine ești? Eu sunt Mr. Creeper. Alias Radu. Ăla, da, e Radu. Și... Așa... Bă, tu ai rămas în urmă cumva? Foarte în urmă, nici nu te mai văd. E, gata, te văd. Eu am găsit ravinul. Te uiți în jos. Au. Stai, nu intra în ravin fără să vin și eu, că după aia dacă te mai văd sunt Superman. Cu cu X-Ray. Hai. Mergi, că nu te văd. Așa te văd, îți văd capul. Ok. Nu te opri. Mergi în față și nu te opri. Ok. Bă, uite-te unde am căzut. Bă, tu ești nebun, tu vrei să cad. Ia stai că am zoom-ul. Uite fier. Uite un schelet. Se ascunde de noi. Fuck you! Pot folosi zoom-ul, nu? Da, mă. Oh, uite cărbune, uite un schelet. Uite fier. Și scheletul nici nu-l văd. Așa. Uite o ița. Uite o lavă. Uite un schelet. Acum chiar îl văd. Stai că... Dar tu ce ai făcut? Ai căzut? Da, stai puțin. Mori, mă! I-am dat foc. Nu, scuze, nu i-am dat foc. A luat foc de la soare. Și cade. A căzut. Hai, apa aici. Dă-te în mare. Știi ce ar fi ciudat? Acum să mi se mai oprească încă o dată calculatorul. Da, să sperăm că nu. Hai mă mori. Ce naiba faci? Apă! Mi-a dat os. Putem lua cățelul. Stai.
Decât Hai, unul. da. Uite Iron. Uite, lavă. O iau eu în gură. Iau. Doamne, ce prostie am zis. Deci de am zis să iau. Da. Bă, dar nu știu de ce tot mă ceartă că fac videoclipuri cu copii mici. Cine te ceartă? Toți ăștia. Bine, nu mă ceartă, îmi zic să nu mai fac, îmi strică imaginea. Eu am 11 ani. Nu-s mic. Ah! Da, dar măcar eu am putut avea conștiința că să nu cad în lavă. Bă, am o veste proastă, am pierdut ăla. Osul? Da, osul. Eu... Așa. Bă, tu ai comanda back? Nu, am comandat teleport. Ok. Așa. Deci, pur și simplu, nu mai găsesc o oaie și mai am nevoie de o singură bucățică de lână. Și eu zic să nu mai mergi pe acolo, că dacă pici iară, totul pierzi itemele. Ei, n-am pierdut dirt-ul. N-am pierdut dirt-ul. Stai că mie să nu vină lagul exact când trec pe lavă. Așa, mă. Superman. Stai că te joci. Băi, am pe un server de Feed the Beast și mi-a blocat unul intrarea. Cu cobblestone. Și tu n-aveai târnăcop. Nu. Și aveam diamante, rubine, de toate, dar nu aveam bețe. Și a trebuit să sparg piatra cu mâna. Așa. Băi, și cât am stat și am stat. Am stat vreo jumătate de oră până am spart, că eram la... Casa mea era lângă bedrock și el a stupat până sus, la nivelul 70. Aha, da. Ia, noi la ce nivel suntem? La nivelul 48. Nu, la nivelul 50 sunt eu. 50 Și Da, aici pe ăsta, dar eu eram aici. Și aici e 48. Înseamnă că un bloc are un nivel. da. Și mersi mult că eu nu pot să urc la tine dacă te urci acolo. Păi nici eu nu pot să urc la mine. Stai, mă! N-am comanda. Bă, dar uite, eu am vrut să scriu fly și am scris FLKZ. E o nouă comandă. Bă, ia mult dirt și hai să ieșim. Ok, vin și eu acum. Da. Vezi că sparg stâlpul tău ca să pot să urc eu. Și ca să nu rămână nasol. Dar rămâne al meu. Al meu. Ia te am făcut cocină la porc. Care ești? S-a speriat și porcul de tine. Oh, Laure. Așa, sus. Așa. Bă, vezi să nu spargi aia de gravel. Sus. Hai că eu ajung sus. De ce să nu sparg asta de gravel? Sparge dirt-ul. Dar nu ăla de gravel, că vreau să-mi pice în cap. Vrei să-ți pice în cap? Bă, de ce m-ai lovit? Vreau să sparg, scuze. Acum dă-te pe la mine. Nu că n-am OP. Și acum am rămas blocat. Uite 4 bucăți. Dale. N-am prins niciuna. Uite, am scăriță. Așa. Da. Bă, cineva cred că mă trolează. Așa. Așa, și s-a făcut iar seară.
Și mi-a venit mie lagul. Hai acasă. Să nu spui că ai home. Nu. Am warp. Ai warp. No. E server normal, ce naiba. Pe logic, da, la asta m-am gândit și eu. Bă, ia vino la mine. Bă! Mă aleargă un prost. Vino în direcția cealaltă. Stai că mă aleargă un... e nebun sau ce-o fi. Că am găsit un patinoar. Ia să-l văd și eu, vreau și să mă joc. Am găsit un schelet... Nu, stai, e spider. De când scheleții se... Băi, ăla e patinoar. O, România. În România, orice bucată de gheață e patinoar în România. Eu vedeam decât apa. Bine că nu caracaticele atacă. Bă, eu am o fază tare, de-abia, am cu un prieten, de-abia a început să joace și eu Minecraft. Îl cheamă Edi. Stai să-mi dezactivez muzica. Așa. Și jucam eu Minecraft cu el, ne-am făcut o casă sub apă, cu bureți. Pe un server multiplayer. Pe un server cu mulți, așa, mulți player. Da. Și era el... deci era în apă, fugea de o caracatiță. Zicea, bă, vine să mă mănânce, vine, și nu venea. Aia se neca în apă, se neca în apă. Se neca în apă. Bună idee de la tine. Eu mă nec în pământ. Așa, cred că asta a fost pentru azi. Trebuie să plec. Păi, da. Și la mine cred că trebuie să închid. Păi normal că trebuie să închidi. Aoleu. La revedere!